Am cumpărat de la chinez acest modul de control a temperaturii unei încăperi sau se poate folosi și la alte dispozitive unde trebuie să reglați o temperatură, incubatoare sau alte chestii și m-am gândit să vedem dacă pot să fac din el un detector de incendiu. Ce e interesant la modulul ăsta, comparativ cu alte module, care are o temperatură care se reglează de start și una de stop la care se pornească. Ce partea interesantă e că se poate folosi atât pentru răcire cât și pentru încălzire, comparativ cu termostatele de apartament pentru centrale termice. Adică poți să reglezi o temperatură mică aici, la care să se pornească și mare din coace, pe astea alte două întrerupătoare, sau invers, o temperatură mare aici, la start, și o temperatură mică la care să se oprească. Cel puțin așa scrie pe instrucțiunile astea. Are atât modul de răcire, cât și modul de încălzire, mod de încălzire. Și din ce văd de aici, se poate lega direct cu o alimentare de 12-24 de volți. O să-i fac legăturile imediat. Sau, bineînțeles, cu un transformator pe 220, comanda o dă pe 220 și în transformator se alimentează pe 12 volți circuitul. Eu să fac legăturile cu, am aici un alimentator de 12 volți. O să-i fac legăturile pe 12 volți și voi folosi o sirenă de 12 volți care să mă avertizeze când se încălzește locul în care o voi monta prea tare, în sensul că ar fi un posibil incendiu, sau se poate monta și un avertizor din ăsta care nu bipăie chiar în așa hal cum face soneria asta, sirena asta. O să-i fac legăturile și după aia facem și o probă. Am făcut și legăturile, alimentare cu curent continuu de 12 volți, se leagă aici, minus albastru plus roșu, plusul l-am prelungit până la locul unde se dă comanda, contactele unde se dau comanda, la avertizor, n-am mai legat sirena când sculăm toți vecinii, cred că, și avertizorul, un fir de alimentare direct unde e alimentarea propriu-zisă și pozitivul unde se dă comanda de la placă. Are o sondă, placa, care a venit cu dispozitivul și de acolo se testează temperatura din încăpere. Hai să-i facem și o probă. Băgăm în priză. 22 de grade în încăpere. Deci văd că de aici se urcă și se coboară. Cum e acum ar fi pentru încălzire. Deci în momentul în care temperatura din încăpere, cea cu roșu, ar scădea până la 15 grade, s-ar porni și ar urca-o până la 24. Sau invers. Hai să vedem. Urcă. Și o scădem. Adică la răcire pe invers. Dacă asta, prima valoare e mai mare și asta altă mai mică, în momentul în care temperatura din încăpere a ajuns la 25 de grade, o scade până ajunge la 18, cel puțin așa zic chinezii. Hai să nu ne abatem de la subiect. Deci eu l-am făcut circuitul ăsta, să zic, pentru un
detector de incendiu. Un incendiu, să zic că ar fi în încăpere, dacă temperatura din încăpere ar fi în jur de, zicem, 50 de grade. Dacă în momentul în care e 50 de grade temperatura, atunci s-ar porni soneria și m-ar avertiza că în bucătărie se întâmplă ceva, e posibil să fie un incendiu. Am adus și un uscător de păr cu care voi încălzi sonda și să vedem ce se întâmplă. Da, cam asta e șmecheria. Deci poate fi folosită placa asta electronică pentru un detector de incendiu. În momentul în care au ajuns la 50 de grade și temperatura din încăpere nu a scăzut până la valoarea la care o vrem noi, în momentul ăla se cuplează. De exemplu, o putem regla, să zic, valoarea de începere a avertizării la 50 de grade și asta, să zic, la 45. Dacă nu scade temperatura din încăpere la valoarea de 45, înseamnă că s-a întâmplat ceva. Mai facem încă o probă. Posibil un incendiu. Dacă s-a oprit, înseamnă că alarma a fost falsă și incendiul nu a avut loc, a fost pur și simplu o încălzire. Cam asta e șmecheria și părerea mea că poate detectorul ăsta de incendiu e mult mai bun decât unul de la care se cumpără în jur de 50 de lei, cu o baterie de 9 V de se pune pe tavan, sau detectoare de fum, care nu știe sigur ce fum, ce anume de fum, că este monoxid de carbon, este alte tipuri de gaz pe care le-ar putea detecta. Multe detectoare de profesionale de incendiu, inclusiv cu ceva dispozitive fotosensibile, în sensul că dacă ar sesiza flacără, care e foarte puțin probabil, adică poate să-ți ia casa foc și să nu fie încă nicio flacără, ci pur și simplu să fie o căldură foarte mare în încăperea respectivă, cu mult fum și detectorul respectiv să nu sesizeze nimic. Pe când ăsta, în momentul în care s-a ajuns la temperatura pe care o fixați voi, care poate fi inclusiv de 40 de grade, nu neapărat 50, vă și avertizează că s-a întâmplat ceva. Cam asta e tot. Mulțumesc!